Mai departe mergem în poziția de patrupedie. Asta înseamnă pe genunchi și pe mâini. Dar întâi de toate, ca și rezistență vom lăsa un albastru sau, dacă vrem să fie un pic mai ușor, un galben. Cu genunchii la suporții de umeri. Mâinile pe marginea reformerului. Din poziția aceasta vom face cat-cow stretch, însemnând că pe inspirație arcuim spatele, aducem oplați împreună, coborâm umerii, capul îl dăm pe spate, arcuim spatele lombar maxim, pe expirație strâng fesierii, basculez bazinul, bărbia în piept, umerii în față, să curbez spatele. Inspir, arcuiesc spatele, dau capul pe spate, extensia spatelui, omoplați împreună, umerii coborâți. Pe expirație, strâng fesierii, basculez bazinul, trag abdomenul spre coloană, umerii în față și bărbia în piept. Inspir extensie, expir flexie. Continuați mișcarea. Mă duc cu mâinile mai în față, pe marginea reformerului. Vin cu umerii deasupra mâinilor, umerii sunt coborâți, expir și cu ajutorul genunchilor voi trage banca până când ajunge la mâini. Inspir, revin cu banca, dar umerii rămân deasupra mâinilor. Expir și trag banca cu ajutorul genunchilor. După cum se observă, spatele meu rămâne destul de drept. Aceeași mișcare, dar de data aceasta, când trag cu ajutorul genunchilor banca la mâini, voi curba spatele lombar. Inspir, revin. Expir și am să curbez spatele lombar, să trag din abdomen, ajutând banca să ajungă până la mâini. Cu ambele mâini de aceeași parte a ramei reformerului și pe expirație voi trage curbând spatele, banca până la mâini. De data aceasta caut să simt o contracție oblic-abdominală. Umerii rămân plus minus deasupra mâinilor. Și partea cealaltă. Revenim cu mâinile de o parte și de alta a ramei reformerului. Mă duc cu mâinile un pic mai în față
Și de data aceasta am să trag din brațe ca să aduc banca. Inspir, revin, umerii se duc în spate, păstrez o extensie lombară, scot bazilul spre exterior, ca și partea de cat stretch și pe expirație trag din brațe. Și mențin banca până la brațe timp de 10 secunde. Țin de spate, să simt cum lucrează musculatura dorsală. Revin. Mă împing din ambele brațe, curbesc spatele, rulez vertebră cu vertebră și revin înapoi sus. Mâinile sunt cu degetele împreunate la occipital și pe inspir capul meu îmi împinge mâinile pe spate să mi se deschidă pieptul umerii. Pe expirație revin curbând spatele. Aș recomanda o rezistență mai mică acum pentru ce urmează, după care, tot de pe genunchi, ajungem cu mâinile până la stâlpișorii din capătul reformerului și ne lăsăm aplecați în față. Inspir, las banca să meargă în spate, intru în extensie. Pe expirație, cu ajutorul genunchilor, aduc genunchii la piept și curbez spatele la finalul mișcării ca să simt o ușoară contracție abdominală. Inspir, revin cu banca în hiperextensie. Bazinul se ridică, dar eu rămân încă aplecat în față să fie o linie dreaptă între brațe și trunchi. Pe expirație aduc banca la piept, trag genunchii să simt o contracție din abdomen. Continuăm mișcarea. Prind cu mâinile de o parte și de alta a unui singur stâlpișor. Tot așa pe inspirație mă duc cu banca în spate, se ridică bazinul. Pe expirație voi trage genunchii la piept să simțim o mai puternică contracție abdominală pe partea oblică a acestuia. În regulă și partea cealaltă.
Același lucru. Mâinile de o parte și de alta deasupra stâlpișorilor. Pe expirație mă ridic în hiperextensie ca și cum mi-aș arunca capul pe spate, trag umerii în spate, arcuind spatele, intru în hiperextensie. Pe inspirație revin înapoi jos. Pe expirație trag de spate, arcuiesc spatele, las spatele să intre în hiperextensie. Pe inspir jos. Continuăm mișcarea. Rămânem sus, izometrie 10 secunde, umerii coborâți, simțim contracția din mușchiul dorsal. Mâinile de o parte și de alta reformerului, pe marginea acestuia, glisăm pe margine și revenim cu banca capul jos, poziția copilului.